Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună prăjitură Carpați, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Ingrediente. Pentru foi vom avea nevoie de 200 de grame de smântână, 700 de grame de făină, 200 de grame de unt moale cu 80% grăsime, o linguriță de bicarbonat de sodiu, 2 ouă, 150 de grame de zahăr și puțină sare. Iar pentru cremă vom avea nevoie de 200 de grame de zahăr, 200 de grame de unt moale cu 80% grăsime, 1 litru de lapte, 100 de grame de amidon și 240 de grame de ciocolată pentru prăjituri Candia cu 50% cacao. Pentru început ne vom ocupa de foi, așa că voi pune făina într-un bol încăpător, voi adăuga zahărul, sarea și bicarbonatul de sodiu, amestec puțin cu mâna și voi adăuga și untul gras cu 80% grăsime, care este la temperatura camerei. Voi incorpora untul în făină iar apoi voi adăuga smântâna și cele 2 ouă, ambele ingrediente fiind la temperatura camerei. Voi începe să frământ cât să obțin un aluat. Aluatul este gata și cam așa va trebui să arate. Îl vom împărți acum în 4 bucăți egale și vom reveni. Pe o hârtie de copt vom întinde fiecare foaie cu un sucitor. La nevoie presărăm și puțină făină și întindem foi de aproximativ 35 pe 25 de cm. După ce am întins foarte bine foaia, o voi pune pe spatele unei tăvi . Voi tăia apoi aluatul în exces de pe margini. Voi tăia apoi foaia pe lungime în jumătate, cât să obțin 2 foi mai înguste. Voi înțepa foile cu o furculiță, asta pentru a nu crește prea mult în cuptor, și le voi da la copt în cuptorul preîncălzit la 170 de grade pentru aproximativ 10 minute. Foile s-au copt, cam așa vor trebui să arate. Voi proceda în același fel și cu restul aluatului rămas, deci în total voi avea 8 foi de aceste dimensiuni. Am terminat de copt toate foile, așa că le voi lăsa deoparte și mă pot ocupa de cremă. Pentru cremă vom pune pentru început zahărul la caramelizat și vom aștepta să prindă o culoare arămie. Nu vom amesteca în el, ci la nevoie vom roti ușor cratița. Când zahărul s-a caramelizat, vom adăuga peste el laptele rece păstrez puțin lapte pentru a dizolva amidonul în el. Voi lăsa laptele să fiarbă până când acest zahăr caramelizat, care acum este solid, se va topi în totalitate. Când zahărul s-a topit în totalitate, punem amidonul în laptele rămas și amestecăm foarte bine cât să se dizolve. Îl adăugăm apoi în laptele cu caramel și amestecăm foarte bine cu untel. Continuăm să fierbem crema amestecând continuu până când se va îngroșa. Când crema a început să fiarbă și s-a îngroșat, înseamnă că este gata, așa că o putem lua de pe foc. În budinca de caramel voi pune ciocolata pentru prăjituri de la Candia cu 50% cacao . Aceasta are 240 de grame, iar fiecare cub are 10 grame, asta înseamnă că este foarte ușor de folosit, fără a o cântări. Punem ciocolata în crema fierbinte. Aceasta este făcută din boabe de cacao originale din Ghana, de foarte bună calitate, care îi conferă un gust special și o aromă intensă de ciocolată. O puteți folosi la orice fel de deserturi doriți. Amestec foarte bine ciocolata în cremă până când se va topi în totalitate.
După ce am încorporat foarte bine ciocolata, nu trebuie decât să adăugăm untul. Îl adăugăm puțin câte puțin și amestecăm foarte bine cu untel. Procedez în același fel până când voi adăuga tot untul. Când am încorporat tot untul, crema este gata, așa că o voi acoperi cu folie de plastic la suprafață și o voi lăsa să se răcească cât să ajungă la temperatura camerei. Când crema s-a răcit, putem monta prăjitura. Voi păstra pentru început câteva linguri de cremă pentru a o folosi la final. O vom lăsa deoparte și o punem la frigider până când vom avea nevoie de ea. Voi pune apoi o foaie într-o tavă tapetată cu folie de plastic, iar peste ea voi pune puțină cremă și o voi întinde cât mai uniform posibil. Voi pune apoi o altă foaie, pun din nou din cremă și o voi întinde la fel de bine. Voi repeta straturile până când voi termina toate foile. Am pus și ultima foaie, iar acum voi înveli prăjitura în folia de plastic și o voi pune la frigider pentru cel puțin 12 ore. Prăjitura a stat pentru 12 ore în frigider, crema s-a întărit foarte bine, iar foile s-au înmuiat. Am tăiat și marginile pentru a avea o formă cât mai dreaptă. Acum, pentru a fi mai ușor de montat, voi tăia prăjitura în jumătate pe lățime și apoi din nou în jumătate pentru a avea 4 bucăți. O tai pentru început în jumătate. Și apoi fiecare jumătate din nou în jumătate. Voi lua o bucată ca să vedeți cum arată straturile. Arată foarte bine și vă asigur că această cremă este delicioasă. Vom lua o bucată de prăjitură, o vom pune cu straturile în sus și vom tăia pe diagonală, adică așa. Îi vom da acum o formă de munte pentru că se numește prăjitura Carpați, așa că le vom pune cu partea fără cremă în interior. Vom lua crema de ciocolată pe care am păstrat-o și cu ajutorul ei vom lipi cele două bucăți. Vom îmbrăca acum și exteriorul în cremă. Punem un strat foarte subțire. Și pentru că munții Carpați au puțină zăpadă, vom decora și cu puțină nucă de cocos. O puteți înlocui cu nucă, migdale sau orice fel de nuci sau alune doriți. După ce am montat toate bucățile de prăjitură, le voi pune la frigider pentru cel puțin o oră sau până când se va întări și crema pe care tocmai am pus-o.
Dragii mei, prăjitura Carpați este gata, aspectul este unul minunat, chiar arată ca munții Carpați, foile sunt foarte fragede, iar crema este fină și delicioasă. O puteți tăia în bucăți mai groase sau mai subțiri și merită să o încercați și voi cu prima ocazie. Dacă v-a plăcut rețeta mea, nu uitați să dați like și share și să ne lăsați un comentariu mai jos. La revedere!